De ce nu este indicat să zâmbim în fața unei persoane furioase? O persoană furioasă este o persoană care a ajuns la acel nivel de activare emoțională în care nu mai există autocontrol. Nu mai există autocontrol, nu mai există rațiune. Deci persoana nu mai gândește lucid. Dacă te vede zâmbind, interpretează zâmbetul tău ca pe o lipsă de respect, ca pe o lipsă de considerare, iar riscul este să devii ținta furiei lui fără să ai vreo vină. Deci e important ca atitudinea ta să fie calmă, să eviți să zâmbești, iar tonul să fie destul de jos în momentul în care te adresezi. Dacă îți place subiectul, te aștept pe pagina mea de Facebook Magda Opincaru sau în grupul de Facebook Învață să comunici. Te aștept!